ăsta, poșeta, ai bani, nu nici cum așa, capul jos. Mă mărunță iar. Și matată și copacul. Ține mâna aici. Și tu, mireasă mărită să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te mulțești ca Rachela, veselindu-te de bărbatul tău și păzind rânduielile legii, că așa a binevoit Dumnezeu. Sfânta Cruce de la Ierusalim, proaspătă, mâna nașii și mâna nașului. O să observ. Da, sigur că da, da. Și dacă ați spus că n-aveți nimic? Doamne Dumnezeu nostru, care ai venit în Cana Galilei și în munta de acolo ai binecuvântat, binecuvintează și pe robii tăi aceștia, Nelu și Iulian, care cu purtarea ta de grijă s-au însoțit unul cu altul prin taina anunții. Binecuvintează, Doamne, intrările și ieșirile lor. Înmulțește și cu bunătăți viața lor. Primește, Doamne, cununile lor în împărăția Ta, păzindu-i curați, fără prihană și neasupriți în vecii vecilor. Pace tuturor, capetele voastre, Domnului să le pectoți. Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, Treimea cea întru tot sfântă și de o ființă și începătoare de viață, Dumnezeire și împărăție, să vă binecuvinteze pe voi, pe toți. Să vă dea vouă viață îndelungată, naștere de prunci buni, spor în viață și în credință. Să vă umple pe voi de toate bunătățile cele pământești și să vă vrencească și de desfătarea bunătăților celor făgăduite, pentru rugăciunile preasfinte, născătoarei de Dumnezeu și pururea Fecioarei Maria. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeul nostru, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Preacucernice Părinte, binecuvintează! Cel ce cu venirea sa în Cana Galilei a arătat în nunta cinstită, Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale Sfinților Măriților și nu tot lăudaților apostoli, ale Sfinților de Dumnezeu, încununați și întocmai cu apostoli împărații, Constantin și Elena, ale Sfântului Marelui Mucenic Procopie și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne mântuiască pe noi ca un bun și viitor de oameni. Amin. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Preoțiri, nași, părinți, însoțitori ai celor dragi din seara aceasta, ce am avut de spus, v-am spus la început, că așa îmi place întotdeauna,
ca să pregătesc, știți dumneavoastră cum este, ca să fie lucrarea unui bun. Nu pot să vă transmit acum decât emoțiile mele, care sunt foarte importante în toată spatele. De acolo de unde am venit. Poate cei care sunt în jurul meu și mă cunosc foarte bine, cred că sunt prea exagerat sau, ce spune, focă să luau de toată ziua pe acolo, la culturii familiare și... Am înțeles la ce vă. Da, pentru că există tinerețea care spune cuvântul, eu înțeleg foarte bine, dar o să vadă în timp ce înseamnă răbdare în viață. Răbdare, ce înseamnă să fim răbdători în viață. Niciodată nu putem să realizăm ceva bun dacă nu avem răbdare. Și bineînțeles, lângă răbdare, să fie și voința pe care Bunul Dumnezeu ne-a dat-o fiecăruia atunci când ne-a creat. Vedeți, suntem aici o mare de oameni. Nu chiar mare. Nici Marea Moartă, de care am vorbit, nici Marea Roșie, nici Marea Galilei și așa mai departe. Am vrut să spun că suntem un grup de oameni și dacă vă privesc pe toți așa cum stau eu acum și vă privesc și v-am privit de la început, nu semănăm unul cu altul. Chiar dacă suntem, să zicem, 10 copii într-o familie, fiecare are felul lui de a fi și de a se manifesta. Fiecare are felul lui de a fi bun sau mai puțin bun. Și tot așa, ea face parte, mai bine zis, din cele 7 taine ale bisericii noastre. Un om care se naște, se botează. Deci, iată, botezul o altă taină este, altă taină. 7. Vedeți povărări. Te naști. Deci, botezul o taină. Altă taină este mirungerea aia, să zic, când mergem la amintitel cu bunicuța acolo și noi râdem, dar nu știu ce care. După aceea, alte taine. Iată, de pildă, cununia. Din cele 7. Și vorbeam despre spovedanie. Spovedania este foarte importantă. Foarte importantă. Și eu am ținut, apropo, ca să nu pierd firul discuții, am ținut neapărat ca acești tineri, pe care îi cunosc de multă vreme și îmi sunt dragi, am ținut neapărat, înainte de a intra așa cum îi vedeți frumos și să-i spovedesc. De ce? Ca să fie împăcați și dumneavoastră și eu care am oficiat așa, cu multă greutate această slujbă. Să le dea Dumnezeu putere și să aibă o viață fericită. Ați văzut cum spun rugăciunile de aici? Și mă bucur că am reușit să fac lucrul acesta. Au fost ascultători, au venit, sau mă felicit, dar am împărtășit multe lucruri, multe din dumneavoastră, unde am fost eu. Și cred că acest moment, așa simt eu, știu. Cum vă simt eu, cum vă văd așa la ochi pe toți, este un moment reușit. Mulțumim. Să-L rog pe Bunul Dumnezeu să le dea în tot sufletul meu, măcar atât am eu sufletul ăsta, el cât mai este, măcar 1% să fie de aici, în sufletul lor de aici încolo. Știu că au probleme, știu toată viața lor, am cunoscut-o. Și pentru asta preotul există, ca să știe sufletul și durerea fiecărui om în parte. Că dacă nu reușim, țineți minte ce vă spun. Țineți minte ce vă spun, sunteți la nuntă, și vă gândiți poate la un pahar de vin sau o friptură la restaurant. Astea le avem țarmare fiecare zi. Eu am pus și un spirit de glumă cu ei. Nu, dar vă promit că țarmale... Zic că plecați la restaurant,
Să nu mă uitați, mi-a dus să mă și mie o friptură, mi-a dus și Da, mă aduceți și mâine. mireasa de seara asta, mi dea Dumnezeu sănătate. Azi să aduc părinte. Și sarmalele o să le aducem. A fost tare. Mâna dreaptă, așa frumos. Pune la tine. Mâna de țingeam. Să-mi dați mă jos, că ieșiți cu ele. Asta e de la Sfântul Mormânt. Asta am plimbat-o, săraca. Să rămână. De toate, părinte. Ieșim afară și păcătă.